196 din 16 a 6 a 2020. Vom proceda la prezență. Domnul Barață, domnul Lupu Mihai prezent. Domnul Barață Bogdan Dumitru. Prezent, domnule președinte. Bună ziua, stimați colegi. Bună ziua, domnul Barață. Doamna Bercaro Nicoleta. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Bereș Adrian Petre. Prezent, bună ziua tuturor. Bună ziua, domnule. Domnul Bucovale Enache. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Caprinciu Stelică. Bună ziua, domnule președinte, prezent. Bună ziua, domnul Caprinciu. Domnul Chiriac Ștefan Cristian. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Ciobănel Marius Costel. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Ciobanu Cosmin. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Doamna Constantinescu Dana Mariana. Prezentă, bună ziua. Bună ziua. Domnul Dia Ionel. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Dima Alexandru Cristian. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Domsu Gheorghe. Prezent, prezent. Bună ziua. Domnul Dragan Leonard. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Doamna Dumitrescu Carmen. Da, prezent. Bună ziua. Domnul Enciu Petre. Domnul Enciu Petre. Prezent. Bună ziua. Bună ziua. Domnul Iepure Petre. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Filipescu Răzvan. Prezent. Bună ziua. Bună ziua. Doamna Gheorghe Veronica Adriana. Bună ziua, prezent. Bună ziua, domnul. Domnul Gima Stelian. Domnul Guteanu Stere. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Ilie Cătălin Costel. Doamna Lazar Gilda Valentina. Bună ziua, prezentă. Bună ziua. Domnul Nedelcu Eduard Ilius. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Opreanu Dorin Dumitru. Domnul Palas Claudiu Iorga. Prezent. Domnul Petre Marius Liviu. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Pârbulescu Florin. Bună ziua, prezent. Bună ziua. Domnul Popa Liviu. Prezent, bună ziua. Bună ziua. Domnul Roșca Cristian Gelu. Domnul Riza Vasile. Prezent, bună ziua. Bună ziua, domnul. Domnul Senopul Virgil Cristian. Prezent, bună ziua. Bună ziua. Domnul Tănase Leonard Florin. Doamna Topolov Janina Ionela. Prezentă, bună ziua. Bună ziua. Domnul Țapluc Florențin Adrian. Bună ziua, domnul președinte, prezent. Bună ziua, domnul Țapluc. Domnul Zahariu Florin Cristian. Bună ziua, domnul președinte, prezent. Bună ziua, domnul Zahariu. Suntem în forum, așteptăm să intre și ceilalți, dacă nu vom consemna clar la sfârșitul ședinței cei care au fost prezenți și pe durata votului. Supun spre aprobare procesul verbal al ședinței ordinare a Consiliului Județean Constanța din data de 25 mai 2022. Văd, vă rog. Final. Procesul verbal al ședinței din 22 a fost aprobat cu 32 de voturi.
Supun votului dumneavoastră ordinea de zi ce cuprinde două puncte. Depunerea jurământului, dezbaterea și punctul 2, dezbaterea celor 17 proiecte de hotărâre. Votul dumneavoastră, vă rog. Domnul Zahariuc și domnul Ștefan Chiriac. Final. 32 de voturi pentru. Ordinea de zi a fost aprobată cu 32 de voturi pentru. Trecem la primul punct pe ordinea de zi și o invităm pe doamna Abdurefi Semiran să depună jurământul. Vă rog, doamna. Bună ziua! Încep bună ziua. Să mă și văd. Este vă Constituția, să știți. Da, da, vă vedeți, doamnă. Pot să încep? Vă rog. Citiți jurământul. Semiran, consilier în cadrul Consiliului Județean Constanța, în conformitate cu prevederile articolului 117 aliniatul 1 din ordonanța de urgență a Guvernului din 57 din 2019 privind codul administrativ cu modificările și completările ulterioare, depun în fața Consiliului Județean Constanța următorul jurământ. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterea și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Constanța, așa să-mi ajute Allah în cazul meu. Felicitări, doamnă! Mult succes și bine ați venit în rândul consilierilor! Bine v-am găsit! Experiența dumneavoastră ne va ajuta în elaborarea actului hotărârilor Consiliului Județean. În clipa aceasta puteți să votați și dumneavoastră. Am înțeles. Jurământul și... Am înțeles. Trecem în fondul problemei. Trecem la primul punct pe ordinea de zi. Trecem la proiectele de hotărâre. La punctele 2. Proiect de hotărâre numărul 147 privind modificarea componenței Comisiei de Specialitate pentru Mediu și Agricultură al Consiliului Județean Constanța, mandatul 2020-2024. Vot, vă rog frumos. Final. 35 de voturi pentru. Proiect de hotărâre aprobat cu 35 de voturi pentru. Punctul bună de... ziua, îmi scuzați întârzierea, am apucat să votez, dar n-am vrut să întrerup jurământul. Îmi cer scuze de întârziere, Oprean. Bună ziua, domnul Oprean, bine ați venit. V-am văzut că ați intrat și interveneam eu dacă e. Punctul 2 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 145 privind aprobarea achiziționării de servicii de consultanță juridică și sau reprezentare în instanță pentru Spitalul Clinic Județean de Urgență Sfântul Apostol Andrei Constanța. Văd, vă rog. Proiect de hotărâre aprobat cu 28 de voturi pentru și 7 abțineri. Punctul 3 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 146 privind rectificarea bugetului Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Maria Montessori Constanța pe anul 2022. Văd, vă rog. Proiect de hotărâre aprobat cu 28 de voturi pentru, 1 împotrivă și 6 abțineri.
Un cu 4 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 148 privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al județului Constanța pe anul 2022. Vă rog. Proiect de hotărâre aprobat cu 28 de voturi pentru, 7 abțineri. Punctul 5 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 149 privind modificarea programului de obiective și lucrările de drumuri și poduri pe anul 2022 finanțate din bugetul județului Constanța. Vot, vă rog. Proiect de hotărâre aprobat cu 27 de voturi pentru, 8 abțineri. Punctul 6 pe ordinea de zi, proiect de hotărâre numărul 150 privind modificarea anexelor numărul 2, 3, 4, 5, 6, 7 și 8 și 9 la hotărârea Consiliului Județean numărul 86 din 30.03.2022. Vot, vă rog. Domnul Barațe, n-ați votat. Și domnul Palas. Final. 27. Proiect de hotărâre aprobat cu 27 de voturi pentru. 8 abțineri. Punctul 7 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 151 privind aprobarea protocolului de colaborare între Consiliul Județean Constanța și Arhiepiscopia Tomisului. Vot, vă rog. Domnul președinte, dacă îmi permiteți, aici am avea o întrebare în cadrul acestui proiect de hotărâre, dacă îmi permiteți. Vă rog. Noi nu prea înțelegem la ce servește acest protocol, având în vedere că nu precizează punctual la obiect, ce anume, pe ce proiect anume sau pe ce idee de proiect anume. Ați venit la mine și vă spuneam și citeați protocolul, clar că știați și îl înțelegeați mai bine. Problema este în felul următor. Noi astăzi în județul Constanța avem foarte multe monumente care sunt lăsate de izbeliște și care nu putem, datorită faptului că nu ne aparțin nouă, să intervenim și să facem niște proiecte să le reabilităm. Fie biserici, fie monumente, vorbim de statui și toate lucrurile astea. Unele sunt ale episcopiei și în principiul acestui lucru, prin identificarea fondurilor europene, și de asta trebuie să știți lucrul ăsta, puteți să facem acest protocol ca să putem să ajutăm. Dacă doriți să votați, votați. Dacă nu doriți să votați, e opțiunea dumneavoastră. Dar noi ne întrebăm de ce nu facem pentru fiecare obiectiv de investiție în parte, cu un protocol. Pentru că eu astăzi, e sigur că lucrurile astea sunt în felul următor, domnul Iencu, și ar fi trebuit să le știți. Fiecare are, deci ca să poți să faci, trebuie un cadru instituționalizat. După care identificarea acestora, care sunt și monumente, că nu vom interveni, nu vom interveni la fiecare biserică să facem lucrul ăsta, că nu e atributul nostru și nici legea nu ne dă voie. În schimb, acele care sunt declarate monument, patrimoniu, acele pot face obiectul acestui lucru. Mai departe, stabilim cadrul instituțional, dumneavoastră primiți aceste toate informații respective, identificăm proiectul respectiv și vedem care este și sursa de finanțare fără să afectăm bugetul Consiliului Județean. Sper că am fost înțeles. Vă rog să procedăm la vot. Nu mi-apare votul, vă rog să înregistrați cu da, dar nu mi-a apărut. Domnul Opreanu, da. Domnul Iepure. Doamna Topolov. Nu a apărut, votez da. Domnul Țapliuc. Nu a apărut, votez da. Domnul Iepure.
Vot final. Da, plus ceilalți care au fost 3 voturi. Deci 21 de voturi pentru și 13 abțineri. Punctul 8 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 152 privind aprobarea planului de analiză. Am votat, da. Mă scuzați? Da, atunci 22 de voturi pentru. Proiect de hotărâre, punctul 8 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului de analiză și acoperirea... Cine? Da, domnul Iepure, s-a consemnat votul dumneavoastră. 22 de voturi pentru. Primind aprobarea planului de analiză și acoperire riscului al județului Constanța pe anul 2022. Văd, vă rog. Vot final. 35 de voturi pentru. Proiect de hotărâre aprobat, 35 de voturi pentru. Punctul 9 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 153 privind aprobarea preluării unui bun imobil situat în strada Gării numărul 2, lot 2, Comuna Nicolae Bălcescu, județul Constanța, din domeniul public al UAT, Comuna Nicolae Bălcescu, în domeniul public al UAT, județul Constanța. Vot, vă rog. Vot final. Proiect de hotărâre aprobat cu 35 de voturi pentru. Da. Punctul 10 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 154 privind declararea de uz și interes public județean a unor bunuri imobile situate în UAT Ovidiu, județul Constanța. Văd, vă rog. Vot final. Domnul Cosmin Ciobanu, ați votat? Proiect de hotărâre aprobat cu 34 de voturi pentru. Da, eram pentru, mă scuzați, votasem. 35 atunci. Punctul 11 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 155 privind declararea de uz și interes public județean a unor bunuri imobile situate în UAT Hârșova, județul Constanța. Vot, vă rog. Domnul Părbulescu. Domnul Părbulescu, nu puteți vota? Proiect de hotărâre aprobat cu 35 de voturi pentru. Punctul 12 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind desemnarea administratorul provizor al Regiei Autonome de Județene de Drumuri și Poduri Constanța. Avem propunerele. Domnul Labeș Adrian, domnul Saociuc Dorul, domnul Ciupercă Cătălin, domnul Sorin Lucian Ionescu, domnul Adrian Gorcea. Vreau, vă rog frumos, să faceți buletin de vot ca fiecare să voteze secret pentru membrii provizorii. Domnul președinte, ne puteți spune ce partide îi susțin, dacă se poate. Vă rog?
Ne puteți spune, domnul președinte, din partea căror partide, ce partide îi susțin, dacă se poate? Eu n-ar vrea să o ducem într-o zonă politică, dar vă asigur că toate sunt venite de la fiecare partid. Am înțeles, mulțumesc. România n-a avut propun. Adrian Gorcea. Buletinul de vot e gata? Stimați colegi, veți primi buletinul de vot pentru votați da, împotriva votați nu. Vreau să pun votului dumneavoastră buletinul de vot. Rog, secretariatul să centralizeze voturile. Domnul Capenciu, nu ați votat. Vă rog frumos să intrați. Nu puteți să-l votați deschis pentru că e secret. Și domnul Ciobonel Marius, vă rog. Nu mai a apărut nimic, domnule președinte, și nu știu cum. Eu sunt pe telefon și semnalul de la internet este foarte prost. Nu sunt nici în țară. Am înțeles. Atunci o să vă rog frumos, dacă e pe telefon, pe WhatsApp, să transmiteți punctul dumneavoastră de vedere, dacă este posibil. Dacă nu e posibil, da. Dar fiindcă este secret, nu putem să le facem publice. Sigur, vă transmit în câteva minute, imediat. Nu vreau să facem public. Da, nu, transmit pe WhatsApp. Da. Vă rog frumos, intrați pe WhatsApp și punctați, dar transmiteți-le fără să fie public. Să... E în regulă. E regulă. Mulțumesc frumos. Mai stau pe aici, că stau să... Văd final. Închidem. Vă rog secretariatul să ne tehnic și doamna secretar să centralizeze toate voturile și ne spună dacă au întrunit condițiile. Domnul 6 și domnul Adrian Gorcea? 24. Acum se pune la vot proiectul. Conform numărătorii votului, toți candidați întrunesc condițiile votului pentru a supune dumneavoastră votul integralitatea a proiectului de hotărâre. Vot, vă rog. Vot final. Doi Ciobanu și Marat.
Domnul Băraț, n-ați votat. Domnul Ciobanu? Închide, vă rog. Avem 27 de voturi pentru. Proiectul de hotărâre a aprobat 26 de voturi pentru. Un vot împotrivă și 6 abțineri. Un vot împotrivă și 6 abțineri. 7 abțineri. Punctul 13 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 157 privind actualizarea indicatorilor tehnico-economici pentru obiectivul de investiție modernizare DG393 Arsa, DG391 Albeș Corona, într-o lungime 9,67 km, din care tronsonul 1 Arsa DG391 de la 0 plus 00 km, kilometru 2 plus 958,32 rez de executat. Vot, vă rog. Domn președinte, până la urmă, care este rezultatul votului? Că Toți candidații propuși au fost votați de dumneavoastră. Nu pot să fac cu câte voturi au fost. Da, cu câte voturi. Dar 21, domnule. Deci, dacă vreți, fără să nominalizăm, a fost 24, 26, 21, 21. 21. 3 de 21. E în regulă? Mulțumesc. Vă rog, vot. Nici eu n-am votat aici. Da? La ce hotărâre, Bogdan? Ok. Vot final. Proiect de hotărâre aprobat cu 33 de voturi pentru. Punctul 14 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 158 din 17.06.2022 privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli și a listei de investiții pe anul 2022 pentru Spitalul Clinic Județean de Urgență, sunt Apostol Andrei Constanța. Vot, vă rog. Domnul Iepure. Final. Proiect de hotărâre aprobat cu 27 de voturi pentru. Punctul 15. Este, da, nu mi apare, nu a apărut pe ecran. 28 de voturi pentru. Punctul 15. Proiect de hotărâre numărul 159. 20.06.2022 privind demararea procedurilor de reorganizare prin transformare a Regiei Autonome Județene de Drumuri și Poduri Constanța în societate comercială pe acțiuni cu acționar unic UAT Județul Constanța. Vot, vă rog. Domnul Iepure. Final. 21 de voturi pentru, 3 împotrivă și 10 abțineri. 21 de voturi pentru, 3 împotrivă, 10 abțineri. Punctul 16 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre numărul 160 din 20.06.2022 privind modificarea organigramei și statului de funcție pe anul 2022 la Spitalul Clinic Județean de Urgență Sfântul Apostol Andrei Constanța. Vot, vă rog.
Final. 29 de voturi pentru și 6 abțineri. Proiectul de hotărâre aprobat cu 29 de voturi pentru. Punctul 17 pe ordinea de zi. Proiectul de hotărâre numărul 161 din 20.06.2022 privind actualizarea monografiei economico-militare a județului Constanța pe anul 2022. Vot final, vă rog. Vot, vă rog. Proiect de hotărâre aprobat cu 34 de voturi pentru. Stimați colegi, declar ședința închisă. Domnule președinte, îmi cer scuze, am vrut să intervin la un moment dat, dar nu mi-am permis să vă întrerup. Vă rog. Vreau să vă smulg o promisiune. Înțeleg că aveți în vedere monumentele din județ. În primul mandat, am inițiat împreună cu colegul meu, Adrian Bereș, un proiect care a fost aprobat de colegii noștri consilieri județeni, legat de crucea de la Topraisar. Deci proiectul este aprobat. Rămâne doar ca în acest mandat, dumneavoastră să vă aplicați un pic asupra lui și să dați acolo banii necesari. Doamna secretar știe despre ce este vorba, doamna Voichinovici știe despre ce este vorba, deci vreau să vă smulg această promisiune. Nu numai pentru să-mi smulgeți promisiunea. Tot ce înseamnă monumente care sunt lăsate de izbeliște, va trebui să intre în grija noastră și ca, dacă aparțin de Consiliul Județean, sunt ale noastre, suntem obligați să le ținem. Știu că există astăzi la Institutul Național Patrimoniului o lege care este în dezbatere și urmează să intre pe circuitul de aprobare cu privire ca toate monumentele acestea să fie transferate Consiliului Județene pentru a fi intrate în grija lor, păzite și reamenajate. Sigur că nu numai acolo, sunt și mai multe monumente și cruci care sunt lăsate de izbeliște, dar eu cred că împreună cu Comisia de Cultură din Consiliul Județean, cu Departamentul de Cultură, le identificăm, le punem frumos, le cuprindem în bugetul nostru și atunci le aprobăm ca să nu mai există niciun fel de problemă. Cât vrește aici strict la acest lucru, o să întreb și eu pe cei de la patrimoniu de ce nu au avut pe masa mea acest proiect și această sursă de finanță. Pentru că n-am știut și îmi cer scuze, eu scăparea mea. Dar cu siguranță vom intra pe aceste monumente, că e păcat de înaintașii noștri de noi să ne lăsăm de izbeliști. Ne ducem când punem cruci sau le punem coroane și după aia plecăm de acolo și uităm de ele. Ok. Da? Vreau să vă informez, stimați colegi, că în ședința de guvern săptămâna trecută a fost aprobat transferul terenului din Șoseaua de Viilor către Consiliul Județean cu destinația clară de Spitalul Județean. În 30 de zile se va face preluarea de către Consiliul Județean. Împreună cu dumneavoastră o să gândim exact acest proiect, în așa fel încât să punem o piatră de temelie la un spital care toată lumea pe care toată lumea și-l dorește și eu zic că împreună o să facem o treabă bună. Mulțumesc frumos pentru voturile dumneavoastră, o zi minunată vă doresc la toți. O zi bună, o zi bună. La revedere. La revedere.